sala e fost? Bune, că ai fost? Dragi prieteni, bine ați venit! În direct suntem pe stadionul Progresul din Pecica, astăzi un nou derby ardean, ultimul meci al etapei a 5-a din Liga 3-a, Seria 8-a. L-am lângă bine pe domnul Adrian Abudean, este antrenorul principal al Șoimilor Lipova, echipa aflată pe locul 4 înainte de acest meci, evident cu un joc mai puțin. Bine ați revenit la Pecica, din nou din postură de adversar. Ce așteptați de acest meci? Bună ziua, bine v-am găsit! Așteptăm să câștigăm cele 3 puncte. Avem nevoie mare de 3 puncte astăzi. Sunt convins că vom avea o partidă extrem de dificilă, dar în același timp am încredere în jucătorii noștri pentru o evoluție bună și, bineînțeles, pentru un rezultat pozitiv. Aveți din nou obiectiv promovarea? Vrem să ajungem la baraj. Deocamdată ăsta este primul obiectiv și, bineînțeles, că dacă vom fi acolo, vom încerca. O întrebare mai specială. Este echipa dumneavoastră principala favorită la locul 2 sau este Reșița chiar așa de puternică încât după acest start furibund? În primul rând este un început de campionat. Nu știu dacă putem da pronosticuri la această oră. Cert este că ambele formații, atât noi cât și cei de la Reșița, avem două loturi bune pentru acest nivel. Aparent, se pare că ne vom bate la primele două locuri, dar, repet, încă este mult prea devreme pentru a trage niște concluzii sau de a evalua, ca să zic așa, echipele. Sunt multe echipe, cel puțin 5-6 echipe care pot accede în play-off și acolo nu se știe deocamdată nimic. Mulțumesc și succes astăzi și așteptăm să ne vedem după ce se termină meciul. Mulțumesc! Mulțumesc. Revenim imediat cu unul dintre antrenorii Progresului Pecica. Rămâneți cu noi! Avem acum pe Bogdan Bozian, unul dintre cei doi antrenori principali ai Progresului Pecica. Un nou derby cu una dintre fostele tale echipe, ca să spunem așa, Șoimilor Lipova. Veniți după un joc destul de bun la liderul clasamentului. Toată lumea v-a apreciat. Da, bună ziua! Începem să ne închegăm, să ne cunoaștem mai bine. Nu trebuie să uităm faptul că am format o echipă nouă sezonul ăsta, cu mulți copii tineri și eu anticipam că o să avem un început mai greu de campionat, dar pe parcurs ce etapele vor trece, echipa o să joace tot mai bine și rezultatele o să fie tot mai bine. Într-adevăr, venim după un meci bun la Reșița, în care am avut și le-am cerut jucătorilor să aibă personalitate, să aibă curaj, pentru că noi nu avem nimic de pierdut. Tot ce se face aici se face pentru creșterea tinerilor și avem răbdare, conducerea înțelege lucrul ăsta și chiar dacă pierdem câte un joc, contează foarte mult maniera în care o facem. Așadar, nu-mi place să pierd, dar la Reșița am în urmă un joc bun. Chiar dacă am pierdut, nu putem să fim nemulțumiți, pentru că ne asumăm ceea ce facem aici. Îți adresez o întrebare care am adresat-o și antrenorului Lipovei. Este Reșița chiar așa de puternică după acest start furibun? Chiar este principala favorită? Cu siguranță e principala favorită, o echipă bună, cu jucători experimentați, cu juniori foarte buni, adică își permit să joace cu senior în poartă, joacă cu 3 juniori pe teren, ceea ce multe echipe evită să facă în lipsa juniorilor. Și noi am putea să facem lucrul ăsta, pentru că începem tot timpul cu 6 sau 7 jucători sub vârstă, dar într-adevăr o echipă bună, experimentată, care știe să joace la rezultat și pe noi ne-au bătut pe experiență. Da, cred că au prima opțiune la câștigarea seriei, dar nu e echipă invincibilă, au și minusurile lor, au lipsurile lor și pot fi valorificate de adversari. Ce așteptări ai de la acest meci? Am așteptări să avem din nou personalitate, să avem curaj să ne facem jocul nostru. Vreau să plecăm din nou cu posesie de jos, vreau să ținem de minge, să avem niște trasee pe care vreau să le punem în practică și vreau la finalul jocului să fim mulțumiți de că am pus în practică ceea ce am
ce am lucrat săptămânile astea. Bineînțeles că ne interesează și rezultatul, dar pentru noi nu e primordial în momentul de față să avem doar victorii. Adică dacă în urma unui joc fac un rezultat de egalitate, nu putem să fim supărați, pentru că pruncii ăștia trebuie să crească, să progreseze. Adică am așteptări ca să fim într-un continuu progres. Cum am fost progres meciul cu Cermei, eu am progresat, zic eu, chiar dacă am pierdut la meciul cu Reșița în urmă unui joc bun, și acum vreau să avem, să se vadă nou un progres. Mulțumesc, succes și aștept să ne întâlnim după ce se termine meciul. I-ați auzit pe cei doi antrenori, rămâneți cu noi. Revenim cu transmisia în direct a jocului. Noi ne păstrăm în transmisie directă până începe partida.
Am revenit, dragi prieteni, din cabina de transmisie. Așadar, începem transmisia partidei ACS Progresul Pecica Șoimi Lipova din cadrul ultimul meci, cum vă spuneam, al etapei a 5-a din seria 8-a Ligii a 3-a de fotbal. Înainte de această partidă, Progresul Pecica ocupă locul 7 din cu 4 jocuri și 4 puncte, în timp ce oaspeții Șoimi Lipova sunt pe locul 4 cu 9 puncte. O să vă dau citire formațiilor. Începem cu oaspeții. Șoimi Lipova la un poartă pe Raul Buta, apoi Cristiu, Sabău, Josu, Panfilie, Mare, Sali, Gavrilă, Clej, Romanu și Filimon, care este și capitanul echipei. Antrenorul principal al echipei este Adrian Abrudean, secundat de Norbert Polgar, care este preparator fizic. La Progresul Pecica evoluează în poartă avem aici o secundă, o să vă spun acum lotul Progresului Pecica. Cu numărul 1 în poartă Roșca, un jucător născut în 2003, apoi cu numărul 8 Raul Moraru, cu numărul 19 Roșu, apoi Wild, cu numărul 4 Sarkozy, Denis Hrejdak cu numărul 6, un jucător născut în 2001 pe care cu siguranță îl cunoașteți, apoi cu numărul 17 Cristian Mihai, cu numărul 11 Mario Andrieș, cu numărul 20 Raul Stanciu, cu numărul 23 Mirel Arsene, capitanul echipei, și cu numărul 9 Alexandru Capătă. Ambii antrenori principale ai Progresului Pecica sunt Mihai Petcuț și Bogdan Bozian, a cărui declarație ați putut urmări în direct la noi pe post. Să vă spun că această partidă este condusă la centru de Andrei Lucian Țiții din Șura Mică. Avem o brigadă din județul Sibiu, secundat de Bogdan Ștefan Vasile din Sibiu și Răzvan Spătar, tot din Sibiu. Avem doi observatori, pentru joc domnul Ionel Poclid din Timișoara și pentru arbitrii domnul Mihai Florin Marcu din Oradea. Am timp, văd, să vă spun și rezervele celor două echipe. La Șoimi Lipova, portar Gianu, și apoi jucător de câmp Abel Popa, David Pop, Alex Noghi, Nicu Modan, Cătălin Bădăuță, Ovidiu Bulza, Pavel Susan și Alex Hațegan. Apoi la Progresul Pecica, portarul roșu Lucas și jucătorii de câmp Bogdan Buzian, care este și antrenorul echipei, probabil va intra pe parcursul jocului, apoi jucătorii Samir Borcea, Andrei Șerengău, Roberto Bănățan, David Gruia, Luca Indreica, Lucas Câmpan și Victor Gomboș. De la Progresul Pecica lipsesc Puie și Aldan, care sunt accidentați, două absențe importante pentru formația pecicană. Practic, astăzi Progresul Pecica are al treilea derby arădean disputat până acum în doar 5 etape. Vă reamintesc că la precedentul joc de pe teren propriu, pecicanii au învins pe Gloria Cermei, Gloria Lunga Teus Cermei, cu 3-2. Iar în prima etapă, din păcate, au pierdut pe teren propriu cu Crișul Chișinău Criș cu scorul de 1-2. Crișul Chișinău Criș, care în acest moment este pe locul 5 cu 5 puncte, nu au un start prea bun de campionat chișoanii. Ați văzut din declarația celor doi antrenori, perspectivele sunt diferite de fiecare parte. Lipova își dorește victoria pentru că își dorește să joace barajul, își dorește play-off-ul și bănuiesc că își dorește și promovarea, de fapt își dorește de mulți ani și au inaugurat și nou stadion. Au venit și destui de mulți suporteri din Lipova la Pecica, sunt undeva în dreapta noastră. De partea cealaltă, Progresul Pecica, logic, își dorește să nu aibă probleme cu retrogradarea, cum a fost și în anii precedenți, nu au fost niciodată probleme, să continue pe această linie și probabil, dacă va reuși sau va avea șansa să
bată la porțile play-off-ului, de ce nu. Celălalt obiectiv, de fapt obiectivul principal al echipei este, reprezintă creșterea tinerilor fotbaliști. Ați văzut și în precedentul meci transmis de noi de pe teren propriu, au fost câțiva care s-au remarcat. În continuare au făcut, aflăm de pe site-ul Sport Arad, un site pe care vi-l recomandăm cu căldură, unde sunt toate informațiile necesare din sportul arădean, îl cunoașteți cu siguranță. Aflăm de acolo că pecicanii au făcut un joc foarte bun la, în etapa trecută, Reșița, la liderul incontestabil al campionatului, care are 5 victorii din 5 meciuri. CSM Reșița, o formație care și în acest an probabil va lupta pentru promovarea în Liga a doua, dar totuși, cu toate acestea, pecicanii au făcut un joc, chiar dacă au pierdut cu 2-0, au făcut un joc foarte bun, fiind apreciați de oamenii de fotbal de acolo, au primit foarte multe felicitări. Chiar antrenorul reșițean, aflăm, vă spuneam, din Sport Arad, Călin Recheregi, a mers la echipa pecicană și a felicitat după joc. Acestea fiind spuse, terenul se prezintă în condiții excelente, să știți. Și aici trebuie din nou să-l felicităm pe Mihai Grozav pentru munca pe care o depune. Vremea este foarte bună pentru fotbal. Dacă locuiți în Pecica sau sunteți aici în zonă, în localități apropiate, veniți la meci, intrarea este liberă, chiar merită, altfel se vede din tribună decât de la televizor, da? E mai comod la televizor, dar cu totul altfel este în tribună. Altfel simți, altfel vezi jocul. Sunt aici alături de colegul Marin Stan, care îi mulțumesc pentru asistența lui tehnică. El este omul de la butoane. Sper să avem astăzi un joc frumos, așa cum și aplic disputat, cum de altfel se întâmplă între echipele arătene. Lucru remarcat și de oamenii de fotbal arădeni, parcă atunci când se întâlnesc două echipe din același județ, adică din Arad, jocurile sunt mult mai interesante, ambițiile sunt mult mai mari, fiecare își dorește să joace, să câștige și să obțină cele 3 puncte. Aproximativ 100 către 150 de spectatori aici la Pecica, între care, cum v-am spus, sunt destui suporteri veniți de la Lipova. Așteptăm din moment în moment să-și facă echipele apariția. Meciul trebuia să înceapă de 2 minute. Până atunci să vă mai spun rezultatele înregistrate în această etapă a 5-a. Reșița a câștigat la Ineu ieri cu 1-0. Apoi avem pe locul 2 surprinzător pe formația Pobeda Star Bișnov, care anul trecut nu prea s-a descurcat bine în campionat. Au 12 puncte deja, au câștigat ieri cu 1-0 în fața Gloriei Iunca Tăuș Cermei, apoi Ghiroda Buziaș 1-0 și Periam Chișneu Criș 2-2. Iată echipele și-a făcut apariția pe teren. Oaspeții în stânga imaginii cu echipamentul alb-albastru, tricouri albe, shorturi albastre, iar pecicanii în tradiționalul echipament galben-albastru, tricouri albastre, shorturi și șambiere galbene în dreapta imaginii. O echipă tânără, avem de fapt două echipe destul de tinere în față, bine, pecicanii una dintre cele mai tinere echipe din această serie, datorită colaborării cu UTA. Pe lângă veteranii Arsene și Capătă sau Vild, sunt ceilalți tineri.
Pecșcanii, pardon, Lipovanii vor avea lovitura de începere. Ne pregătim și noi cronometrul, arbitrul Țiții va fluiera startul jocului din moment în moment. Și a început jocul la ora 17:05, cu întârziere de 5 minute, nu cunosc motivele. Cu numărul 10 îl vedeți pe Sergiu Romanu, acolo a fost la minge. Rejac a reușit să respingă, iată-l pe Arsene. Acum au recuperat Șoimi, prin, a fost numărul 7, Andrei Gavrilă. Gavrilă din nou la minge, încearcă un atac pe partea stângă. Trimite înapoi spre Sali, jucătorul cu numărul 8 a fost. S-a apărat acolo, Stanciu a fost cel care a reușit o respingere, dar până la urmă mingea a ajuns tot la oaspeți, care încearcă un nou atac, Sali la minge. Și foarte bine a respins acolo Raul Moraru cu numărul 8, un jucător de 22 de ani din apărarea Progresului Pecșca. Un nou atac încercat de Șoimi Lipova. Nou Gavrilă. Stanciu acum. S-a descurcat bine acum, capătă cu, a fost acolo numărul 17, Cristian Mihai. Rezda încearcă acolo o deschidere înspre Mario Andrieș, dar acesta nu cred că va ajunge. S-au repliat bine oaspeții, iar mingea este acum la portarul Raul Buta. Joacă sus acolo, capătă. Sper să avem astăzi un, cum spuneam, un meci frumos, cu goluri dacă se poate. Chiar dacă Bogdan Bozian a spus că principalul obiectiv îl reprezintă creșterea copiilor și juniorilor și jocurile frumoase, totuși sunt convins că pecșcanii își doresc foarte mult victoria. Va fi out pentru Șoimi Lipova. Jocurile dintre cele două echipe în Liga 3 au fost mereu disputate. Iată o centrare, dar mingea a ieșit în afara terenului de joc. Va repune portarul Alexandru Roșca Iliesei. În precedentele patru partide, Șoimi Lipova a obținut două victorii, iar trei victorii de fapt și un singur meci a terminat la egalitate. Iată, acum capătă un șut de la distanță, minutul 4 a încercat capătă de la distanță, îl cunoașteți pe Alexandru Capătă, el a avut multe goluri frumoase, el a evoluat și pentru oaspeții de astăzi. Cum vă spuneam, în ultimele patru întâlniri Lipova a câștigat trei. Ultima întâlnire dintre cele două formații, în 19 martie din acest an, s-a terminat aici la Pecșca. La egalitate a fost 2-2, după ce pecșcanii au condus la pauză cu 2-1.
Buta este la minge și încearcă să își pună jucătorii în atac. Iată că singurul Pecicanilor are succes și Șoi Milipov a trimis mingea în afară terenului. Între timp au mai venit și continuă să mai vină oameni la stadion, ceea ce este un lucru îmbucurător, un demn pe care vi-l adresez tuturor celor care sunteți aici în Pecica și urmăriți meciul, veniți liniștiți la stadion, e mai frumos decât la televizor. A fost numărul 6, Denis Josu, din nou. Iată, se aproape să facă o greșeală portarul Buta. Și o șansă de atac al Șoimilor Lipova, dar mingea ajunge în aut. Se apără bine pe Cicanii. Până acum nicio ocazie importantă de nicio parte. Bine a fost acel șut de la distanța lui Capătă, dar nu a prins cadrul porții. Îl vedeți pe numărul 14, Panfile. Și acolo un fault, aș spune involuntar, Mario Andrieș cu numărul 97 de la Lipova, Radu Cristiu. Și Șoimi Lipova, o garnitură destul de tânără astăzi la Pecica. Jucători majoritatea sub 24-25 de ani. Iată arbitrul Andrei Țiți. Este un arbitru cu experiență care până acum și în prezentul mi-l aduc aminte, a avut o discuție cu capitanul Mirela Arsene, mi-aduc aminte prezentul meci arbitrat aici la Pecica a fost fără probleme, este unul dintre arbitrii, zic eu, de viitor ai fotbalului românesc. Vedem această lovitură liberă și este la post portajul Alexandru Roșca, care nu se grăbește. Pecicanii au în față o echipă puternic, o echipă experimentată astăzi, dar ați văzut ce a spus și Bogdan Buzian, echipa a crescut de la joc la joc, jucătorii încep să se cunoască între ei după aceste transferuri care au avut loc în vară. Respinge acolo un apărător al oaspeților. Rezdac a încercat acolo, nu a fost, mă scuzați, a fost numărul 17, Cristian Mihai. Mă văd și eu acum cu jucătorii pecicani. Pecica a schimbat aproape o întreagă echipă în această vară. Au venit acești jucători de la tineri de la UTA, care se pare că până acum își fac treaba și vor să progreseze. Iată-l pe, din nou pe Mihai Cristian. Și Capătă, să vedem ce va face Capătă cu această minge. Și șut pe poartă, îl pune în dificultate pe Raul Buta. În minutul 9 este, notăm, cea mai importantă ocazie a meciului de până acum. Și Moraru, cu numărul 8, a reușit să respingă Arsene. Vild acolo, o intrare bărbătească și acum este un fault dictat în favoarea Șoimilor Lipova, care încearcă un nou atac. Panfile a fost cu numărul 6, Denis Rezdac.
file, acolo o centrare, o minge care a vrut să-l găsească pe capătă. Și iată numărul 25 acolo, ocazie mare pentru Lipova în minutul 10 cu numărul 25, Alexandru Mare, a fost la post Alexandru Roșca, va fi corner pentru Șoimi Lipova. Iată mingea ajunge repede de la o poartă la alta. Până acum avem un joc frumos, să sperăm că va fi așa până la final. Pamfile este cel care execută cornerul. Și Sali, dacă nu mă înșel, da, Sali a trimis cu capul pe lângă poartă. Și Rezdac acum. Și acolo numărul 20, Raul Stanciu, nu a reușit să păstreze controlul. Iată, se împiedică Sali, Josu a fost, Denis Josu, mă scuzați. Din nou Stanciu. Mingea se află acum într-o zonă a terenului care nu o văd foarte bine, Rezdac. Pasă până la Arsene, foarte bine se descurcă Rezdac, șut de la distanță, puțin peste poartă, frumos șut al lui Denis Rezdac, minutul 12, scorul rămâne 0-0, iată au apărut și ocaziile, două, am putea spune două de fiecare parte, au respins bine Pecșcanii. Acolo Vild a fost la post și echipa oaspete încearcă un nou atac. Acolo Hunor Sarkozy, unul dintre remarcații mei în meciul precedent de pe teren propriu, are cu numărul 4, să vă recomand să-l urmăriți pe acest jucător, născut foarte tânăr, născut în 2004. El este cel care a respins în out. Mingea rămâne la Șoimi Lipova, care încearcă un nou atac. Pamfile acum reușește dribling-ul, centrează. Rezdac foarte bine acolo. Ce bine se descurcă acolo Mihai Cristian și a fost faultat. Iată multă maturitate în joc pentru acești tineri fotbaliști care au cu calm au judecat o fază fără să se precipite, nu au respins, au pasat acolo, au obținut și faultul și iată încearcă un nou atac. Vă spuneam, avem un start de campionat interesant, un nou fault acolo. Denis Rezdac este de data aceasta cel faultat. Avem un start interesant de campionat. Da, Reșița într-adevăr a făcut 15 puncte din 5 meciuri, dar Ghiroda și Pobeda Star Bijnov sunt pe locurile 2 și 3, urmate de Șoimi Lipova. Surprinzător, Crișul Chișinău Criș are doar 5 puncte până acum, echipă care în anii precedenți a chetat și a fost și în play-off. Iată alunecat acolo Rezdac, oaspeții acum cu Romano încearcă un nou atac și va fi corner. Dacă ne urmăriți pe YouTube, vă invit să distribuiți linkul meciului pe paginile dumneavoastră de rețele sociale, să ajungă la cât mai mulți iubitori ai fotbalului. Și iată, Pecșcanii se apără bine, i-a obligat pe oaspeți să întoarcă până în propriul teren. Este acolo Denis Rezdac. Și mingea a ieșit
într-adevăr, mingea a ieșit în afara terenului de joc. Și va fi repusă de portarul Roșca. Am ajuns, dragi prieteni, în minutul 15 al meciului. În continuare 0-0, progresul Pecșcașoi Lipova. Au fost două ocazii importante de fiecare parte. File acum și a respins în afară terenului de joc Raul Stanciu, jucător născut în 2007. Îl vedeți pe Andrei Gavrila cu numărul 7 acum, schimbă partea până la Pamfile. Este ajutat acolo și va fi out pentru Șoimi Lipova, chiar de lângă Mihai Petcuț, care a arătat invers. Merge pic echilibrat până acum, dragi prieteni. A recuperat acolo Mirela Arsene, foarte bine. Iată patru fotbaliști ai Lipovei pe Cristian Mihai cu numărul 7 de la Progresul Pecșca. Wild cu calm îi trimite propriului portar și Pecșcanii încearcă un nou atac. Degajează de această dată Roșca, capătă, a reușit totuși să atingă mingea, dar mingea acum la numărul 11, Vlad Filimon, care este și capitanul Șoimilor Lipova, a centrat lung, a ajuns acolo numărul 20, Daniel Clej, și a respins din nou Cristian Mihai foarte bine. Alexandru Mare a fost acolo și acolo chiar nu a fost nimic. Iată acest tânăr, numărul 20, Raul Alexandru Stanciu, a reușit acolo. Eu am fost aproape de fază, nu cred că înțeleg, jucătorul Șoimilor se resimte, Claudiu Pamfile, dar nu a fost fault. Și arbitrul era foarte aproape. Mult tupeu pe acest tânăr, Raul Stanciu. Postul intrare bărbătească, iată și Mihai Petcuț îi spune jucătorului Lipovei, care a ieșit în afara terenului de joc ca să primească îngrijiri medicale. Iată, mingea este returnată sportiv Șoimilor Lipova de către același Raul Stanciu. Iată și acesta un câștig pentru echipă. Salir. Minge găsește pe Pamfile din prima și ce bine se descurcă, iată, Mihai Cristian până la scapă singur, dar mai rapid este portarul gazdelor Raul Buta și această respingere l-a prins în offside pe un jucător al Șoimilor și Pecșcanii vor executa lovitura liberă. Iată, a treia oară capătă aproape de
a pune în pericol poarta adversă. Din păcate n-a reușit să ajungă la minge. Cine știe, poate vedeam... Iată un fault acolo, cel faultat este Mario Andrieș. Mirel Arsene va executa după fluierul arbitrului. Mă bucur că avem sportivitate. Mirel Arsene este cel care execută lovitura liberă. Centrează și portarul Raul Buta este acolo la post. Au recuperat foarte bine acolo, dar doar pentru moment Pecicanii. Am intrat în minutul 21, deja în continuare 0-0. Se vede că jucătorii evoluează cu ambiție. Destul de mulți oameni de fotbal în tribună la Pecica astăzi. Am văzut și pe oficiale ai Cermeiului, l-am văzut și pe antrenorul Alexandru Gaica, un nume care nu are nevoie de prezentare. Capătă a încercat o deschidere spre tânărul Stanciu, nu i-a ieșit de data aceasta. Gavrilă a fost la minge. Josu acum. Mirel Arsene este acolo. Se apără destul de sus Pecicanii. Iată că până acum în aceste 22 de minute consumate confirmă cele spuse despre în privința jocului de la Reșița, un joc bun, chiar dacă au pierdut, au făcut un joc bun și au pus destule probleme liderului clasamentului. Sali din nou. Este în careu acolo Alexandru Mare, Panfile. Sali pasează bine Șoimi acum, să vedem ce va face Sali cu această minge, încearcă o centrare și un șut al numărului 10, Sergiu Romanu, minutul 23, rămas fără rezultat, a fost la post Alexandru Roșca. Probabil va deranja, într-adevăr. Caută pe capăt această minge. Mingea ajunge din nou la Lipovani, care încearcă un nou atac. Sali a fost acolo. Capătă în rol de pivot, acum iată capătă, își face bine această minge, să vedem ce va face cu ea și foarte aproape să-l găsească, dacă găsea această minge pe Mirel Arsene, probabil am fi avut o nouă ocazie mare. Acum este la minge capitanul Lipovanilor, Filimon, care nu reușește să paseze, respinge exact acolo Mihai Cristian. Acum numărul 11, Mario Andrieș, calmează spiritele și minge ajunge în cele din urmă la portarul Roșca Alexandru. Niciuna dintre cele două echipe nu riscă mult în această primă repriză până acum.
și Ninja a ieșit în out. A fost acolo un contact între cei doi jucători, dar nu era cazul să dicteze nimic. A fost numărul 25, a trimis cu capul Alexandru Mare. Meci frumos la Pecica, doamnelor și domnilor. 0-0 în continuare între Progresul Pecica și Șoimi Lipova. Șoimi Lipova, iată acum pe Filimon, șut, minutul 26, poate cea mai mare ocazie de până acum. La post, Alexandru Roș, care a respins în corner. Iată, s-a văzut experiența unui jucător ca și Vlad Filimon, fotbalist născut în 1993, la fel ca și Ewald Field de la Progresul Pecica. Va fi un corner acum pentru Șoimi Lipova de pe partea stângă a direcției de atac. Pecicanii s-au grupat în propriul careu. Vine și capătă aproape de propriul careu. Aglomerare mare acolo și Roșca este faultat. Se și resimte acolo. Da, revine portarul gazdelor și a repus repede. Andrieș acolo capătă. Recuperează Lipovani și iată o intercepție foarte bună, dar pasa nu a fost chiar așa de exactă. Mirel Arsene este acolo la centrul terenului, el a recuperat, să vedem, a încercat să îl găsească pe coechipierul său, Cristian Mihai. David Roșu a fost la minge, Rezdac cu Arsene, iată, încearcă o minge către capătă, de data aceasta capătă și da, arbitrul consideră că Alexandru Capătă este cel care a faultat, va fi lovitură liberă pentru Șoimi Lipova. Se observă dorința mare ambelor echipe de a puncta pe tabela de marcaj. Până acum nu a reușit niciuna. A fost nevoit să trimită propriul portar. De pe bancă, Mihai Petcuț îi transmite jucătorilor săi să facă pressing. S-a apărat acolo bine Raul Stanciu. Sali a fost numărul 5, Petru Sabău a încercat o centrare, nu a reușit și este un fault acolo, fault de joc. Este oprit un posibil contraatac al pecicanilor. Cred că va intra și Bogdan Buzian pe teren, i-a transmis colegul său din conducerea tehnică a Progresului Pecica, Mihai Petcuț. Îl văd pe Bogdan Buzian cum se antrenează, probabil va fi introdus chiar din această primă repriză. Este nevoie de experiența lui. Simte Pecica că se poate. Deși teoretic Lipova este, înainte de acest joc, este echipa mai experimentată, totuși până acum jocul a fost echilibrat, a fost ocazii de ambele părți. Iată acum șansă de contraatac, o centrare și din nou Roșca
respinge spectaculoasă această minge. Arsene recuperează. Să vedem ce va face Mirel Arsene, nu prea are cu cine acum. Iată, cu Mihai. Capătă. Din nou Arsene. Schimbă jocul pe partea dreaptă. Dar intenția sa a fost dejucată de oaspeți, care din nou încearcă un nou atac. Filimon acum la minge, autorul acelui șut periculos, care și din nou un șut l-a zăzut pe numărul 25, Alexandru Mare. La datorie portarul, tânărul portar Roșca, portar de 19 ani. Între timp au mai venit spectatori și chiar îmi spuneau oficialii Progresului, la meciul de la Reșița au fost sub 100 de spectatori la stadion. În acest moment la Pecica trecem de 200 de spectatori, cu lejeritate chiar. Au venit și destui oameni de fotbal. Atmosfera este una liniștită, una frumoasă și actorii din teren, până acum cel puțin, ne-au oferit un joc frumos care le face cinste. Am intrat în ultimele 14 minute ale primei reprize, 0-0 din păcate, în continuare. Mi s-a părut acolo offside, dar Filimon nu a continuat. A apărut în tribunele de la Pecica și antrenorul Utei, Poenaru, însoțit de fiul său. Este aici în stânga mea, probabil urmărește acești tineri fotbaliști care pot reprezenta o soluție în viitorul echipei UTA. Este însoțit și de antrenorul Marin Dună. Schimbarea de care vă spuneam, minutul 33, va intra Bogdan Bozian pe teren. Și a ieșit Denis Hrezdak, minutul 33. Hrezdak schimbat de Bozian. Probabil s-a resimțit. Iată, discută Mihai Petcuț cu arbitrul Andrei Țiții. Au o discuție civilizată. Au o discuție normală. Va fi un out pentru Șoi Milipova, momente de pauză la Pecica. Panfilie este cel care a executat. Acum l-a zis pe Andrieș. Foarte bună pasă spre Bozian. Hai să vedem ce va face. Se descurcă bine Bogdan Bozian. Minutul 34, contraatac pentru Progresul Pecica. Intră în careu Bogdan Bozian, încearcă un dribbling și pasa sa nu ajunge la capătă. Recuperează acolo foarte bine Pețcani, din nou Bozian. Arsene încearcă un șut de la distanță reținut de portarul Buta. Un jucător al oaspeților se resimte acolo, nu dau seama cine este. Dacă îi vedem numărul, dacă nu mă înșel, este numărul 20, Daniel Cleș, da? Acesta solicită îngrijiri medicale. Au fost câteva intrări mai bărbătești, ca să spunem așa. Antrenorul Poenaru se întreține acum cu fostul ministru Constantin Traian Ligaș. Așadar, lume bună azi la Pecica, la meci. Sperăm și noi că ne urmăriți număr cât mai mare, mai ales că nu sunt alte partide interesante la această oră.
Am ajuns în minutul 35 al primei reprize, este 0-0 în continuare. Și mingea este la oaspeți, care astăzi evoluează în alb-albastru. File. Gavrilă, din nou Panfile, Sali a fost și tot Sali acolo în duel cu Mirel Arsene. Mingea este în continuare la Șoimi Lipova. Panfile, o centrare și din nou mingea la Lipovani. Și acolo s-a descurcat bine arbitrul, era foarte aproape, degeaba protestează banca Șoimilor, era foarte aproape arbitrul, Arsene, să vedem ce va face cu mingea, vede bine pe Bozian și capătă, lasă foarte bine pentru Mihai și gol! Și este gol! 1-0 pentru Progresul Pecica, minutul 37. Dacă nu mă înșel, a scris Mario Andrieș, da, într-adevăr, el este, minutul 37, Pecicanii protestează, Șoimi protestează, l-au înconjurat pe arbitrul de margine, care se pare că ar fi ridicat, nu am văzut, v-am spus, noi suntem într-o poziție care nu vedem foarte bine. Îl văd cu cartonașul în mână pe arbitrul Țiții, să vedem dacă va acorda vreun avertisment. Văd acolo și pe antrenorul Abrudean, proteste din partea oaspeților acolo. Capătă a continuat. Puteți să vedeți reluarea acestei faze, trebuie doar să derulați pe YouTube, are o funcție foarte bună în acest sens. Probabil au cerut, să vedem, n-am văzut niciun avertisment până acum, să vedem dacă va acorda cuiva. Văd cu cartonașul galben în mână, dar îi acordă unui jucător de pe margine. Care a luat galben, nu-mi dau seama cine este acest jucător și a mai acordat un galben numărului 14 Panfile pentru proteste. Iată, Pecicanii au deschis scorul în minutul 37 prin Andrieș. Și oaspeții sunt cei care vor repune de la centrul terenului. Iată, au fost și proteste. Mă rog, până la urmă, arbitrul este cel care hotărăște. A fost acolo, s-a descurcat bine Mihai Cristian și a centrat la colegul său care a reușit să înscrie 1-0 pentru Progresul Pecica. Panfile acum centrează și un șut al numărului 10, Sergiu Romanu, dar apărarea a fost la post. Iată, oaspeții se aruncă din nou în atac. Să vedem dacă Panfile va ajunge. Da, ajunge pe partea stângă. O nouă centrare. Vild a fost acolo foarte bine poziționat și a reușit să respingă. Gavrilă din nou. Și iată cât tupeu pe acest Stanciu. Foarte bine până la... De data aceasta nu a fost fault. Numărul sau iată, Panfile intră în careu și va fi repunere din colțul careului. Cred că cele două echipe n-ar trebui să
să protesteze prea mult la decizia arbitrului. Acesta este de fiecare dată foarte aproape de fază, se poziționează bine și până acum personal mie îmi place cum arbitrează acest Andrei Țiții. Până acum a fost chiar un sprijin pentru jucători. Bozian, un șut de la distanță, puțin pe lângă poartă. Iată Pecica la cârma jocului, minutul 40. Bozian, șut de la distanță și mingea puțin pe lângă. Mai proaspătă progresul Pecica în acest final de primă repriză. Filimon a încercat acolo. Stă bine, stă bine pe picioare Raul Stanciu. Pot să spun remarcatul meu din această primă repriză deocamdată. A obținut un fault în apropierea centrului terenului. Îl vedeți pe Raul Moraru. El trimite înapoi colegului său David Roșu. Minge acum la Wild, calmează jocul, are multă experiență Ewald Wild. L-a așteptat acolo pe atacantul oaspeților, portarul Roșca. Bozian, foarte bine cu Arsene, din prima, foarte frumos au jucat Pecica în această fază, din prima, Arsene. Andrieș, autorul golului, acum îl minge, centrează înspre Bozian, dar minge ajunge în brațele portarului Buta. Capitanul Lipovei acum a încercat o pasă, au reușit foarte bine acolo pecicanii, dar în continuare Șoimi Lipova insistă. Nu le-a picat bine acest gol înscris de Andrieș. Filimon. Panfile. Arsene este acolo. Filimon, acolo cu numărul 25, Alexandru Mare, care îl vedeți acum la minge. Pasează de tot Filimon, să vedem ce va face, ce șut Filimon, minutul 43, mingea, dacă nu mă înșel, ating și bara. Mare ocazie pentru Șoimi Lipova, care în continuare forțează, dar mingea trimisă de numărul 10, Sergiu Romanu, trece pe lângă poartă. Am uitat în ultimele 3 minute. În ultimele 3 minute ale primei reprize, în continuare 1-0 pentru progresul Pecica. Degajat acolo portarul Roșca, la mingea din nou la Șoimi Lipova. Și aici este un fault comis de numărul 17, Cristian Mihai. Talentat acest jucător și acest jucător. Iată, se pare că progresul Pecica și-a găsit o garnitură de întreagă titulari și rezerve de fotbaliști talentați care, iată, pun osul și își doresc victoria. Sali acum, pasează cu Panfile, o centrare, foarte bine, din nou Mihai Cristian a respins, numărul 5 acolo, Sabău, este la minge, nu a reușit centrarea, recuperează bine acolo Pecicanii, pe jos frumos, Mihai, degajează, să dăm capătă acolo, încearcă să-i încurce pe, dar este singur între
trei fotbaliști ai șoimilor Lipova, nu putem face mai multe lucruri. Suntem în ultimul minut al primei reprize, dragi prieteni, la Pecica. În continuare, progresul Pecica, șoimi Lipova, 1-0, golul marcat de Andrieș și minutul 37, probabil că va consemna rezultatul pauzei. A arătat un minut de prelungire arbitrul Andrei Țiții. Out pentru progresul Pecica. Capătă din nou un rol de pivot. Să vedem ce va reuși cu această minge. A fost faultat. Știe să obțină faultul. Capătă. Un fotbalist foarte experimentat și el. Pecicanii pasează în propria jumătate, își doresc să meargă la cabine în avantaj. Va fi out pentru progresul Pecica. Arsene a fost încolțit acolo de trei fotbaliști. Din nou Șoimi Lipova încearcă o deschidere înspre Filimon la post. Cristian Mihai. Pamfilie, să vedem ce va face, dar nu, scuzați, este vorba de Andrieș. Bozian, Sarkozy acolo pe jos și este pauză la Pecica, dragi prieteni. 1-0 pentru progresul Pecica în meciul cu Șoimi Lipova. Rămâneți cu noi pe durata pauzei, noi rămânem în transmisie directă, dar fără comentariu. Ne auzim, vă așteptăm la repriza secundă, vă reamintesc, 1-0 pentru progresul Pecica.
Am revenit cu comentariul în transmisie directă, dragi prieteni. Am și un invitat la microfon acum, Călin Merie. Vă spuneam în prima repriză de site-ul Sport Arad, pe care de fiecare dată noi îl recomandăm și mulțumim și pentru susținere. Bună seara, Călin. Bună seara, Dan, și ascultători, adică teleascultători. Telespectatorilor, că ne vedem oriunde în lume pe YouTube. Ce spui de prima repriză? Ce să spun, a fost un meci peste media eșalonului terț, un meci între două echipe bine antrenate, un meci cu un ritm foarte bun, condus la pauză de echipa gazdă, care, să zic, s-a apărat destul de bine, a avut și noroc la 2-3 faze, într-adevăr, la echipe de Lipova, dar s-a apărat în general. Au fost bine. Acele două ocazii mari. Două ocazii, a fost o vară la Filimon. Dar putem spune că și-a jucat bine cartea contraatacului. Chiar după un astfel de contraatac a și reușit să marcheze. Până această oră putem spune că asistăm la o surpriză, deoarece cred că nimeni nu s-a așteptat ca tânăra echipă din Peșca să conducă Lipova, una dintre favoritele la promovare, pot spune chiar promovare, nu doar participarea la barajul, la barajele de promovare în Liga 2. Da, antrenorul Abrudan, înainte de meci, ne spunea în transmisie directă că își doresc să joace barajul, primul lor obiectiv. E clar că își doresc promovarea. Vedem și două schimbări, probabil. Vă pe Nicu Modan, care e atacant, așa, și pe Abel Popa, care la e fundaș central. Da, la Lipova e și Josu, văd din centru defensiv la Lipova și a intrat Abel Popa, un junior născut în 2002. Iar dincolo... Și Modanu are în Modan locul cu Modanu în românul, din câte românul. Așa, să am notat aceste schimbări. Să știi că mie mi-a plăcut arbitrajul acestui Andrei Țițil. Văd unul dintre arbitrii de viitor pentru fotbal românesc. Nu e chiar așa de viitor, în pentru fine... că e de mult timp aici. Eu l-am prins și la meciurile UTEI de 6-7 ani. A fost lângă faze, a interpretat, a lăsat cam liber jocul, e adevărat. Să zicem că a greșit și de o parte și de cealaltă, dar poate chiar episodul care să zic influențează până acum... partida, oricum nu a fost vina lui, dacă a avut vreun vină, da. A fost vina, să zic, între ghilimele, vina asistentului. Am înțeles că voi aveți relori și nu ar fi fost offside nici la capăt. A fost la pauză observatorul aici la noi în cabină, am reluat de câteva ori, pe YouTube se poate și acum chiar putem, oricine poate să vadă faza, s-a uitat la filmare și a concluzionat clar, nu a fost offside în nicio fază, sub nicio formă la joc. Hai să punem întrebarea, dacă a fost offside la capăt. Nu a fost deloc la capăt, la al doilea nici atât, la al doilea jucător care a centrat. De ce sunt supărați oaspeții? Pentru că ei s-ar fi oprit la acea secundă, după acea secundă, după ce asistentul a ridicat steagul. Să menționăm că a acordat două cartonașe galbene, unul singur acordat lui Panfile, dar iată acum un atac al Lipovei, să vedem, va fi trei schimbare la Lipova, da. A intrat și Nanche, Alex Nanche. Da, cu numărul 83, dar să vedem locul cui. Probabil locul lui... La Peșca nu văd nicio schimbare până acum. Cristiu, probabil. Bine, avem schimbarea lui Bozean din prima repriză. Da. O să identificăm acea schimbare, să vedem cornerul acum. Probabil că locul lui Cristiu, el e fundaș dreapta și... A, lui Cristiu, da. În minutul 90, numărul 97, Bozean respinge din nou în corner, o nouă corner. Da, în locul lui Cristiu, îl notez și eu. Se resimte acolo, cred că chiar Bozian a lovit cumva ciudat cu capul mingea. Aveți pe site-ul Sport Arad o analiză acestui meci de dinainte, și precum și live text. Aici este Călin, el este cel care vă oferă toate informațiile. Da, mă bucur că terenul se prezintă în condiții excelente, vremea foarte bună pentru fotbal și mă bucur că au venit foarte mulți spectatori în meci. Am văzut și antrenorul Poenaru este aici. Antrenorul Poenaru cu tot stafful său și cu antrenorul de portari, Gabi Vasiliu, și cu secundul Marin Dună. Sunt și antrenor de la Academia UTA, Sandu Gaica, Adi Ungur,
Ștefan Boroș, care e director executiv al Academiei UTA. Lume bună la Pecica astăzi. Da, da, da. E clar că toată lumea stă cu ochii pe tinerii, juniorii, tinerii. Și avem noroc că nu este alt meci relativ important transmis sau sunt meciurile naționale ori seara la această oră, mai sper să la Curtici. Da, bine. Mai aproape de Arad, bine, acum să glumesc, bineînțeles. Da, dar transmis la tele, noi putem fi urmăriți pe orice dispozitiv, inclusiv pe Smart TV, ca atare, și rog pe cei care ne urmăresc să distribuie linkul cu transmisia noastră, să ajungă la cât mai mulți iubitori a fotbalului, chiar un meci foarte frumos până acum. Iată, Șoimi Lipova insistă, a fost acolo. Să știi că mi-a plăcut acest număr 17, Cristian Mihai, foarte talentat, sigur pe el, vede bine apoi jocul. A fost în pregătire cu lotul primei echipe a UTEI în vara lui 2021. L-a luat Laszlo Balint în pregătire în Slovenia. Era mezinul lotului UTIS la acea vreme. Pe urmă a dispărut puțin, adică a dispărut. A jucat pentru echipa Under 19. În această vară a fost în pregătiri la Unirea Constanța, echipa de Liga 2, considerată satelitul neoficial al celor de la FCSB. Nu a rămas acolo pentru că nu avea garanția că joacă și atunci decât să stea pe bancă. La echipa de Liga 2, da, la echipa de Liga 2 mai bine joacă constant la Liga 3. Iată un atac periculos al Lipovei acum, să vedem ce vor reuși. Intră. Tot acolo se încurcă jucătorii Lipovei și Arsene l-a căutat pe Andrieș, șansă de contraatac pentru Progresul Pecica, aleargă foarte bine Andrieș, foarte bine se descurcă, să vedem dacă va reuși pasa, încearcă spre capăt, dar este la post Raul Buta. Mi-a plăcut prima repriză, să știi că îl mai remarc și pe Raul Stanciu, acest tânăr jucător cu numărul 20 de la Progresul Pecica. Da, se pare că l-a remarcat și Lepoenar, din moment ce l-a chemat la un antrenament săptămâna aceasta la prima echipă a UTEI. Vă dați seama ce cu vână, ai văzut în prima repriză, nu s-a lăsat. Vă dați seama ce înseamnă pentru, da, acest foarte băiat mult pentru de 15 ani să... Vreau să-l menționez și pe Vasilică Răchită, care sper că ne urmărește, am discutat cu el în privat. Am înțeles că a fost acasă săptămâna trecută. Da, și are o șansă mare, să sperăm că va reuși să se impună acolo la FCSB 2 și de ce nu la echipa mare. Nu știu, la câte vedete coboară de la prima echipă. Da, cu toate... are șansa lui. Da, are. Da. Nu neapărat, zic. Talentare. Nu degeaba a fost... Îi cam țin locul în echipă vedetele pe care Becali probabil le trimite după buna voie la... Iată pe Mirel Arsene acum, Bogdan Bozian. Ce bine se descurcă Bozian, capătă, să vedem, intră... Nu, a fost offside această dată, se pare, da? Mai am un remarcat de la meciul trecut, pe Hunor Sarkozy cu numărul 4 de la Progresul Pecica, un alt tânăr care promite. Bine, văd că e polivalent, a jucat și fundaș central, a jucat fundaș dreapta, acum e fundaș stânga. Da. E polivalent în viziunea lui Mihai Petcuț. Acum... Și ce bine, iată-l pe portarul Roșca. Alexandru Mare a fost acolo, juniorul Lipovei împrumutat de la Zalău. Un junior de 18 ani, a pătruns pe stânga, a încercat să trimit un șut, o pasă șutată în fața porții, iar Modan, care vine după accidentare, Modan nu a jucat în ultimele 3 partide pentru Lipova, fiind accidentat, e vorba de... Să spunem că Modan este unul dintre jucătorii importanți din județul Arad. El e fiind arădean, dar el județul Arad din 2016 a venit de la Luceafăr Oradea. E născut lângă Oradea, într-o localitate, și e chișoan acum cu acte regulă, adică domiciliază în Chișinău Crif. Acolo n-a reușit Bogdan Bozian. Poate că și prezența lui Ilie Poenaru în tribune îi face pe unii jucători de la tineri de la Progresul Pecica ca să joace cu mai multă ambiție.
își doresc să fie remarcați. Fac înainte de meci, au fost două declarații total diferite. Clar, Adrian Abudean își dorește cele trei puncte, a insistat pe acest lucru, își dorește să joace barajul. Pe de cealaltă parte, Bogdan Bozian ne spunea că obiectivul echipei peșcane este creșterea tinerilor, creșterea jocului și așa mai departe. Logic, își doresc să câștige cât mai multe meciuri, dar dacă fac egal sau pierd și au un joc bun, ei zic că nu se supără. Da, știi cum e, până la urmă și tineri aceștia cresc pe un fond de rezultate cât de cât bune. Că dacă ar bifa numai înfrângeri, ce încredere și ce chef. Bine, trebuie să aibă chef în orice condiție, asta e clar, dar altfel te antrenezi, te pregătești la victorii, la realizările pe care le ai în timpul unui meci oficial tot și altfel. Terenul, joacă sus, cum se spune. Au jucat foarte bine la Reșița. Am văzut declarație pe care ai publicat-o pe Sport Arad. Au fost remarcați. Iată o nouă șansă. Nu s-au înțeles bine acolo Bozian cu capătă. Putea să iasă o nouă fază importantă pentru progresul Pecica. Iată-l pe Sali, l-ați văzut la minge cu numărul 8. Nici nu simți cum trece timpul. Suntem deja în minutul 10 al reprizei secunde. Un meci în care încă se poate întâmpla orice, da. E clar că Lipova nu va accepta acest rezultat aici. Pentru că Reșița s-a câștigat, are 5 victorii din 5 posibile. Și iată, din nou la post acolo. Din nou trage din nou. Și Roșca, a câta fază oare? Câta fază reușește să respingă Roșca? Și Roșca a văzut bombănica, cum se spune, săptămâna asta. S-a antrenat și el cu Gabi Vasiliu, cu care s-a mai antrenat. E vorba de antrenorul de portar al Utei. Revenind la... Iată-l pe capătă. Poate fi o ocazie importantă pentru progresul Pecica. Capătă. Să vedem ce va face capătă. Încearcă o pasă pe jos, tot capătă. Acolo se descurcă foarte bine, dar nu a fost nimeni să-l ajute. Nu a fost nimeni să ajute acolo pe capătă. Contra Șoimilor Lipova. S-au repliat bine gazdele. Numărul 20, acolo Clej. Și a respins foarte bine. Cristian Mihai. Sali. Pamfile. Și va fi corner pentru Șoimi Lipova, care insistă. Către 300 de spectatori la minutul 11 al reprizei. Iată, acolo a fost piciorul lui Arsene, parcă Sabău, da? Sali. Se apără bine Pecicanii până acum. A respins același Mihai Cristian, Bozian. Și a fost foul. S-a văzut de aici cum a fost luat în brațe efectiv de numărul 25, Alexandru Mare. Jocul este calmat acum. Mingea trece pe la Roșca. Wild. Degajează acolo, capătă, să vedem dacă va reuși. Da, reușește Bozian. Bozian stă bine pe picioare, îl ajută acolo tânărul Stanciu, dar mingea încă, iată un faul, este cartonaș galben. Modan. Da, Modan. Postalpa lui Arsene. Da, și Mirel Arsene. Mirel Arsene a lipsit destul de mult timp sezonul trecut. A avut o arteată acum... A lipsit un sezon întreg. Aproape un sezon, într-adevăr. A avut o operație complicată la genunchi. Da. La vârsta lui să revie pe gazon e chiar o realizare. A dat dovadă mai multă voință. Medicul Diana Abrudan cu masorul Claudia Stehan se duc să vadă despre ce e vorba. Mirel se resimte. Ha
Suntem în minutul 14 al... David Pop este avertizat pe margine. Da, a mai fost un galben, cum spuneam în prima repriză. Deci cred doi jucători de pe margine, Dalipov, au galben. Alex Bădăuță, cred. Da. Alex Bădăuță au galbene. Și... va fi out pentru Progresul Pecica. Despre schimbarea lui Hrezdac, dacă nu știu ce ai spus tu, a fost o schimbare convenită cu antrenorii echipei din Pecica, deoarece Denis Hrezdac revine și el după mai bine de jumătate de an de probleme medicale. Da, n-am știut motivul, am bănuit că... El s-a operat de menisc, a revenit de curând, se antrenează de o lună bună cu prima echipă UTEI. La un moment dat s-a luat decizia ca să fie împrumutat și la Pecica pentru a juca aici. Și astăzi a debutat, dar... Știa de la început că va juca o jumătate de oră, la revenire. Da, a jucat bine cât a jucat. Deci a fost o schimbare convenită de la început cu staful tehnic al Progresului. Nu are nicio problemă, doar că atât a putut să jucă astăzi. Iată o informație importantă. Iar Bozean a acceptat și statutul de rezervă astăzi. Ce să fac? E și antrenor. El a decis, el a acceptat. Da. O centrare acolo și un șut peste poartă. Filimon, capitanul Șoimilor, aflat în poziție destul de bună, a reușit să a trimis peste poartă. Filimon e golgheterul Lipovei cu 5 goluri în acest sezon. Iată o schimbare. Alex Bădăuță este. Da, el are galben. Are galben. Asta e. Da. Nu toți sunt ca... Și iese Clej, nu? Nu toți sunt ca Inzaghi de la Inter, care schimbă jucătorii când au un cartonar galben, chiar dacă e prima repriză. Au făcut schimb de poziții. Alex Mare a venit pe dreapta, Filimon joacă cu mijloca stânga acum, iar Bădăuță și Modan e nou cuplu de atacanța celor de la Lipova. Am intrat în minutul 16, practic. 1-0 în continuare pentru Progresul Pecica, care își menține avantajul. Arsene. Și este din nou faultat chiar de Bădăuță. Ar trebui să fie atent Bădăuță, mai are un galben luat de pe bancă, când stătea pe bancă în prima repriză pentru acele proteste după golul înscris de Andrieș, de Mario Andrieș. Greșeală acolo, șansă de contraatac pentru Șoimi Lipova și a respins acolo, au respins foarte bine. Și din nou Șoimi în atac. Gavrilă, acolo Filimon, să vedem, ninja ajunge fără probleme la portarul gazdelor, Alexandru Roșca Iliesei, jucător născut în 2003. Un jucător care trebuia să evolueze la Lipova acum, numai că schimbarea de strategie din partea Academiei UTA l-a adus la Pecica, să zic, cu restul contingentului de jucători al roșii. El avea deja o înțelegere verbală cu cei de la Lipova, trebuia să fie titularul postului de portar în acest sezon, fiind și junior. Dar
probabil poate va fi la anul, că și, și la anul e... Avem o serie destul de interesantă și în acest an cu echipele ardene. Din păcate Reșița, o spun din păcate că pare de neoprit deocamdată. Așa am spus și anul trecut. Și uite că n-au reușit. Așa am spus și anul trecut, da, și nu au reușit. Da, fotbalul e imprevizibil până la urmă. Cele două baraje sau cele patru baraje sunt meciuri... Sunt meciuri echilibrate, fiecare... Și din ce am văzut, Dumbrăvița nu se face de râs în Liga a doua. Nu se face de râs pentru că e destul de scăzut și nivelul Ligii a doua, da. Cum sincer vorbim. Sunt echipe care... Acum, vorbind de Liga a doua, ce părere ai? Lipsește fotbalul ardean acea verigă lipsă din piramidă, adică o echipă de Liga a doua? Ce să spun, îi lipsește și nu îi lipsește, adică până la urmă totul se rezumă la partea financiară. Nu știu care dintre... Care dintre echipele ardene ar avea într-adevăr bani să țină o echipă de Liga a doua. Să zicem că Lipova acum are stadion, dar nu știu în ce măsură chiar va avea bani de Liga a doua dacă va promova. Într-adevăr, sportivii lipsește, dar cum vă spun... Trebuie să ai și bani pentru așa ceva. Trebuie să ai bani, evident. Acum nu că Dumbrăvița ar avea bani sau ăsta, dar... Da, e un proiect pornit așa, pe nepusă masă la ei, nimeni nu s-a aștepta să promoveze. A fost mai mult o nebunie a antrenorului Cosmin Stan, pe care l-a luat valul. Nimeni în afară de el nu credea la început de sezon, pentru că a avut o discuție cu Beți în vestiar, știu că am vorbit cu cineva din vestiar și le-a spus de la început: Beți, eu vreau să promovez acum acest sezon. Nimeni nu l-a crezut, dar iată că... Și s-a transformat în una dintre poveștile frumoase ale fotbalului. Da, am avut și noi povești frumoase ale fotbalului, da. Pentru că și până la urmă și Lipova a fost ăsta, pardon, Pâncota. Și Ineu. Pâncota. Bine, Ineu ca Ineu, dar Pâncota, pentru că Pâncota e mai mică ca Ineu și nici nu are, să zic, puterea financiară. Doi ani parcă a rezistat în Liga 2. Da, dacă nu trei. Doi și în al treilea au avut deja acele probleme și s-a desfințat. Da, spun. Sunt povești frumoase. Depinde cum le susții, cum reușești să le susții. Ele pot apărea... No shoot la distanță fără probleme pentru portarul Roșca. Timpul trece în favoarea peșcanilor. Intrăm în ultimele 25 de minute ale meciului. S-a înălțat capătă Arsene și din nou cade Sali. Uite ce bine l-a găsit, să vedem, și apără extraordinar Roșca, minutul 21, Roșca din nou în fața numărului 9, Nicu Modan. Roșca salvează un gol ca și făcut. Bine, nici șutul lui Modan a fost pe el, dar până la urmă e și meritul Roșca că s-a plasat acolo și chiar a reținut apoi balonul, evitând ca ocazie să se desfășoare altfel. O nouă ocazie pentru Lipova, șut peste nu a fost offside, într-adevăr. Iată că și acest portar poate fi o soluție de viitor pentru UTA. Iată o schimbare la Progresul Pecica cu numărul 21, Samir Borcea. Un jucător de bază pentru Pecica. A jucat și anul trecut aici pentru Pecica. E unul dintre puțini jucători împrumutați și anul trecut. Să vedem cine părăsește terenul. Andrieș. Și Stanciu va veni pe partea stângă. Stanciu va trece în stânga și Borcea va juca la mijlocaș dreapta. Borcea este... Mi-e place și acest Borcea, dar chiar uite, astăzi avem pe cine remarca în acest meci. Le place și antrenorilor de Borcea, doar că Borcea a făcut, să zic, o mică abatere în această vară. În plină pregătire a plecat la mare o săptămână și de atunci, să zic, a pierdut puțin echipa, a pierdut puțin ritmul, dar calități de fotbalist are. Este un jucător tânăr, 19 ani, are viitor în față, oricine poate greși. Important ca el să învețe din greșeli. Să vedem. Și acolo oaspeții solicită penalti. Banca oaspeților a solicitat acolo
totuși până la urmă repede au repus, au bătut cornerul, nu și-au pierdut timpul cu protestele. O nouă centrare respinsă, din nou un corner de Bogdan Buzian. Numărul 14, Pamfile, este cel care va executa cornerul. Pamfile, jucător care a acus 2 ani juca pentru Elmașta de Liga 1, deci jucător, este un fotbalist important. Și din nou corner, din nou solicită un hands și cred că va mai da un galben numărului 3. Numărul 3, dacă nu mă înșel, lui Abel Popa. Abel Popa pentru proteste. Foarte bine se descurcă acolo, să vedem contraatacul. Buzian l-a văzut foarte bine acolo pe nou intratul cu numărul 21, Borcea. N-a putut să... Arsene capătă, să vedem, ridică, da, va ridica, a fost în offside, capătă. Capătă s-a și oprit, s-a mai continuat. Da, s-a văzut și de aici, noi suntem aproape de linia imaginară care ne-a arătat offside-ul. Meci frumos astăzi, doamnelor și domnilor, iată, avem faze frumoase, am avut și un gol, centrare acum, să vedem ce va face jucătorul Lipovei. Sandru Mare centrează, Filimon și respinge Arsene și acolo Sali. Și la post Roșca, care, cum vă spunea, Călin este în vederile primei echipe a UTEI. S-a antrenat, are deja, să zic, așa, un an plin, ce așa bine, din bucăți, făcut din bucăți, un an n-are. Cu ce bine s-a descurcat acolo primei echipe, Buzian și deportari, capătă. Antrenorii deportari, Dan Țapo și Gabi Vasiliu, cam un an. Dan Țapo și este un obișnuit al profesorului Peșca, a fost și aici în staff, îl cunoaște cu siguranță foarte bine. Bine s-au descurcat acolo Buzian și capătă, a obținut autul. Pamfile și Bădăuță acolo. S-au ciocnit cei doi, lasă jocul să continue, șansă de contraatac. Iată îl șut! Iată, este momentul să se remarce celălalt portar. Minutul 26, reprize secunde. Borci a fost cel care a primit Borci, la capăt în dreapta, dar a tras și el, a tras pe direcția portarului. A fost singur cu portarul, a tras acolo. A fost, dar a fost destul de departe de poartă, unghiul da, puțin închis, a tras mai mult așa să tragă. Iată, se resimt cei doi jucători. Bogdan Buzian se ridică, ajutat de Mirel Arsene. Cu Sali, parcă s-a ciocnit, da? Va fi un nou out pentru Progresul Peșca. Iată, două ocazii mari în ultimele minute, câte una de fiecare parte. Și cam asemănătoare au fost. Cam din da, aceeași poziție au tras și Modan și Borcea. Foarte cam, bine acolo. Cam tot pe direcția portarului. Să vedem ce a fost acolo, cred că un foul, nu, out pentru Lipova, Gavrilă, Sali. Și din nou s-a ciocnit Mirel Arsene, am crezut inițial că a fost faultat. Încep să se grăbească Lipovanii. Se grăbesc pentru că, iată, mai sunt 25 de minute cu tot cu prelungiri și ar pierde puncte importante aici la Peșca. Bine, campionatul e la început, va mai fi și un play-off. Play-off bun pentru Lipova, pentru da, că e greu de crezut, chiar dacă nu câștigă astăzi, e greu de crezut că până la final va
va arata prezența în play-off. Ei Lipova și Ghirod, deci Lipova, ei Reșița și Ghiroda par, da, par cele mai echipate, da, ca să spunem așa, ca să e un loc și... în care eu da, și iar pentru locul 4 lupta e cumva deschisă, deși eu acum vezi o surpriză acest Pobeda, da, care Pobeda care o echipă iubită acolo, au da, au să și... zicem, are un joc foarte pragmatic. Are un joc foarte pragmatic, se apără mult, are jucători buni de contraatac, are și un atacant în mare formă, acum e vorba de... E o echipă frumoasă a Ligii Andreea. Valentin Grigore. Da. Și Crișul Chișinău, Criș, să nu uităm, nu? Hai spun, deci în mod normal Crișul ar fi cea mai îndreptățită să spere după ce Lotare se spere, doar că lucrurile nu... Pe Borcea acolo, insistă Borcea, să vedem dacă va reuși ceva. Obține autul. Maxim ce putea obține aici, eventual corner, da. Ar fi Crișul Chișinău, Criș, Deineu, ce poți să ne spui de acest Deineu? Ce să spun, sunt mulți debutanți la Deineu în Liga 3, chiar și acei jucători străini de culoare din Senegal, Camerun, tot debutanți sunt, chiar dacă vin de afară. Ei, teoretic, dacă ar fi avut jucat acei 3 ani în fotbal românesc, puteau fi variante de junior, pentru că toți sunt născuți 2002-2003, adică toți, nu chiar toți, parcă 4 din 6. Dar să spunem că ACB înseamnă Academia Brășovski. Academia, deci, Brășovski, așa, Academia Brășovski. Ce să spun, ei nu au ca obiectiv play-off-ul, au ca obiectiv cumva ca și Peșca creșterea tinerilor de data asta din proba pepinieră, nu tinerilor UTEI. Deși și la Peșca sunt câțiva jucători tineri din Peșca, da, care... Da, mă refer la există, Bănățan, la... Da, sunt câțiva Gruia, care nu prind... Portarul Burtic, care a fost erou pentru, da, pentru echipa Under-17 a UTEI, a apărat un penalti în minutul 90 a meciului cu Universitatea Cluj și a ținut toate punctele pentru echipa Under-17 a UTEI la Arad. Deci Burtic face un campionat bun la echipa Under-17 a UTEI. Și mă surprinde Cermeiu, sincer, cu Cristi, Cermeiul lui Cristi Todea. Cermeiu are o mare problemă, nu se concentrează pe finalurile de meci. A jucat și la Peci, că a pierdut pe final. Deci are 5 meciuri jucate, 4 meciuri în care a luat gol din minutul 89 încolo. Adică minutul 89 și 90 plus 4. Da, acolo, așa, și o altă problemă mare e că nu au un atacant de careu care e important la orice nivel, și Cermeiu nu-l are. Îl ajută Bozian. Bozian care acum este la minge, să vedem ce va face cu mingea Bozian. Se descurcă bine acolo fundașii oaspeților. Și Moraru este cel care a respins și totuși, iată, greșeală, reușesc Pecicanii să obțină autul, se calmează jocul. Suntem în ultimul sfert de oră al meciului, dragi prieteni, la Pecica. 1-0 în continuare pentru Progresul Pecica, în fața, teoretic, unei echipe mai bune, Șoimi Lipova. Și totuși încă n-aș paria pe un rezultat final, deoarece... Da, jocul ne-a arătat asta până acum. Până acum, chiar dacă gazdele conduc, a asistat la un meci echilibrat, au fost ocazii mari de ambele părți. E adevărat, și Pecica putea să-și mărească avantajul, la fel cum oaspeții puteau să înscrie. Parcă totuși ultimele minute Lipova așa a redus, da, insistă. Nu, mi se pare că și-a redus intensitatea atacurilor. Acum a ajuns din nou în careu. Au fost minute bune în care n-au ajuns în careu, vreo 7-8. Acum au din nou corner. Vild acolo a respins. Minutul 33 al reprizei secunde. Cornerul se bate de pe partea unde noi nu prea vedem bine acolo. Suntem undeva către centrul terenului și respinge Vild acolo. O nouă centrare.
respinge din nou portarul Arsene și capătă, este acolo, nu a reușit să facă mare lucru. Depășit ușor capătă și Borcea. O achiziție bună a Lipovei este și ce bine, ce ocazie mare! Ce bine a respins Roșca! Ocazie mare, da, într-adevăr, pentru mare a respins Roșca. Să vedem pe Bozian, caută pe capătă, capătă acolo, să vedem! Respinge cu capul! Arsene! Este gol, dar va fi un galben pentru capătă, care a faultat. Minutul 34, reprize secunde, galben pentru capătă. Golul înscris de Arsene este anulat. Spuneam că o achiziție importantă pentru Lipa este și antrenorul, după părerea mea. E achiziție. Am fost luat la... Achiziție, la de grimele. Da, fără... Da. Fără la grile, cum s-a la grile, da, da, da. Bine, știlii, Adia Brădean, știlii pentru noi. Da. A petrecut și-a încheiat ciclul la Criș și Crișineu Criș, a demonstrat ce poate acolo, a făcut sezoane bune în condițiile în care câteodată a fost nevoie să descurce și cu 14-15 jucători. El, când a venit la Chișinău Criș, a fost dorit de cealaltă conducere, de Dani Chiercher, care între timp a plecat la Deva și face treabă bună. Face treabă bună la Deva, da, e pe primul loc cu CSM Deva în seria 7-a. Și el cumva cred că a demonstrat ce a putut. Acum e un alt proiect acolo, o altă conducere. Cred că va fi și o altă conducere, deoarece din informațiile mele... Ce bine s-a descurcat Arsene! Se va mai schimba o dată managerul la Chișinău Criș. Ar trebui acum o pasă către capătă. Capătă în care eu, acolo puternic. Capătă și ce ocazie are capătă! Cu 10 minute înainte de final, mare ocazie pentru capătă acolo. Și-a făcut bine mingea. Nu prea avea unde să paseze. Exact. Capătă. Șutează peste poartă, poziție foarte bună. Se descurcă, iată, bine Pecicanii pe contratat, dar ce frumos a făcut mingea Mirel Arsene acolo, a derutat doi fotbaliști ai oaspeților. Foarte bine acolo. Și este acolo Bădăuță și din nou apără Roșca. Foarte bine. Deci, nici nu mai știu câte șuturi a apărat Roșca astăzi. Cred că este și omul meciului până acum, pot să spui. Sigurat. A salvat vreo 3-4 goluri gata făcute. Foarte bun Roșca astăzi. Nouă centrare care se spune Sali acum la minge, ce va face Sali mult pe lângă poartă, se precipită și Lipovani. Ce ocazie, ce șuturi respinge acest tânăr portar Alexandru Roșca a Iliesei. Bun, la jucătorii tineri de multe ori nu-i vezi jucând așa constant. Acum să sperăm că își va păstra obiceiul Roșca. Adia Brudean a fost cel care a dorit foarte mult pe Roșca la Lipova, pentru că a lucrat cu el la Chișinău Criș în sezonul trecut, când Roșca, nu știu, cred că, adică sigur a fost unul de cei mai buni portari, cel puțin în turul campionatului, deoarece s-a întors la UTA apoi. Vild este la post. S-a întors la UTA pentru a fi al treilea portar. Deci Roșca a fost al treilea portar în returul sezonului trecut pentru UTA. Hai să vedem dacă acolo reușește, dar prea puternic acolo Samir Borcea. Sali.
ce origine are acest salit? Cred că e marocan, din câte, nu vreau să greșesc. Și cum l-au adus Lipova? E, nu e la Lipova, din Timișoara, a jucat pentru Poli, pentru ACS Poli, acolo l-a văzut și după ce s-a desfințat echipa ACS Poli, atunci a venit în județul nostru. Din câte știu, stă în Timișoara el. Din câte știu, nu cred că s-a mutat la Rad sau la Lipova nici atât. Ne apropiem de ultimele 5, mai sunt 7 minute după cronometrul meu. Bine, cronometrul arbitrului Andrei Țiții este cel oficial. Foarte frumos acest meci astăzi. Și ce nu a fost totuși corner, chiar dacă a fost o respingere spectaculoasă acolo, totuși mingea a ieșit în corner. Un nou corner pentru Șoimi Lipova. Atacul continuă. Bozian respinge acolo, capătă, nu ajunge. Și din nou, mingea ajunge în spate. Și a fost offside acolo. Schimbare la Șoimi Lipova. Intră Bulza, un alt jucător tânăr de 2004, promotat cel de la UTA. Și a ieșit. Bulza, mare, Alexandru Mare, junior cu junior, schimbare la... Da. Bulza va juca în stânga, Filimon vine în dreapta, din câte văd. Trebuie să fie atent un pic portarul Roșca, deja arbitrul a avertizat odată să nu dragă de timp. Bine, cred că ia cu zâmbetul buze, pe buze un galben dacă echipa s-a va câștiga la final. Da. Filimon, ce bine a fost Sarkozy aici, a recuperat în fața lui Filimon, Bozian. Vedem ce face Bozian cu, iată, cu Arsene Sarkozy, Hunor Sarkozy. Pasează cu Bozian și capătă! Să vedem acolo, Bozian calmează Arsene. Bozian. Ce șut! Șut foarte frumos! Bine că a încercat Cristian Mihai. Apropo, dar de Cristian Mihai, cu Hunor Sarkozy au fost, sunt vicecampion, adică au fost vicecampion național vara trecută cu naționala, cu UTA Under 17, la care evolua și Bulza și Șerengău, care e pe banca la Peșca acum. La Lipova. La Peșca e. La da. Șerengău, dar Bulza joacă la Lipova. Da. Care joacă acum la Lipova. Deci e o generație bună pe 2004 a celor de la UTA, care iată a sosit vremea să facă pasul la competițiile de seniori. Iată, greșesc și Șoimi Lipova acolo. A dat din prima acolo, să vedem ce va face Stanciu cu Nagin. Stanciu este unul dintre remarcații mei, sincer. Stanciu, Wild, minge, ajunge mult în afara. A jucat bine Stanciu, dar poate mult mai mult. Suntem în ultimele 4 minute, după cronometrul meu. Se precipită Lipovani, au apărut și greșelile, acum ei din nou în atac. Să rămâneți alături de noi, dragi prieteni. Eu, cum se încheie meciul, o să merg la marginea terenului și o să solicit declarația și în direct cu... O să puteți urmări în direct declarația celor doi antrenori imediat cum se termină partida. Nu o să te încurc pentru că eu am mai multe de-a fost. Da. Nicio problemă. În etapa viitoare, da, Lipova au meci de cupă. În etapa viitoare un alt derby la Lipova, de această dată Lipova cu Crișinul Crist, hai să urmărim acest atac. Aici a încercat acolo Stanciu un artificiu. Da, e tânăr, încearcă și din acestea. Poate era mai indicată o pasă. Da, va fi, dacă scorul rămâne așa, va fi un derby pentru locul 4 deja etapa viitoare. Da. Lipova Crișul. În timp ce
să urmărim și acest atac. Minge ajunge la Carol Roșca. Lipova nu va fi putut, nu va putea fi egalată de Crișu, dar ar fi un semnal important dacă cumva Crișu se impune la Lipova. Ceea ce, nu știu, va fi foarte greu, nu vreau să spun altceva. Și Progresul Pecica joacă tot acasă al derby cu Ineul. Da, deci avem, o să transmitem și acest meci în direct, Progresul Pecica ACB Ineu, etapa viitoare. Și a respins din nou Mihai Cristian. Fault acolo, se resimte în jucătoria pecicanilor. Suntem în ultimele două minute, să vedem câte minute de prelungire va arăta arbitrul, probabil 3 minute, estimez eu. Vă spuneam, etapa următoare. Per total, și eu zic că victoria este meritată pentru Progresul Pecica, a gestionat mai bine dacă reușește să câștige, încă nu e gata, dar reușesc până acum să gestioneze destul de bine și să nu uit, meciul următor, dacă Pecica câștigă cu Ineul, deja ia o opțiune și ei pentru, se scriu pentru locul 4 acolo. Iată, iată un contraatac, să vedem Bozian ce va face. Bozian triblează singur, Bozian! Și fault, va fi și un galben. Gavrilă pentru Gavrilă. Da, Gavrilă, galben. Fault în afara terenului. Iată și un aici Sali se resimte. Sali la, aici la mijlocul terenului. O lovitură liberă. Suntem în ultimul minut al meciului. După cronometrul meu. Au gestionat mai bine acest meci. O lovitură liberă pentru Mirel Arsene. Poziția lui, una dintre pozițiile lui de bază, a reușit să înscrie de multe ori din această poziție. Chiar îmi amintesc un meci cu Poli în care a înscris defuncta Poli Timișoara. Mirel Arsene lângă minge este acolo și Bogdan Bozian. Să vedem ocazie, este o ocazie mare, ocazie de 2-0 pentru Progresul Pecica. Am intrat în prelungirile meciului, arbitrul încă nu a arătat câte minute. Să vedem ce va face Mirel Arsene. Execută Arsene. Pe poartă, puțin peste poartă. Să vedem, n-am văzut câte minute a arătat. Nu cred că l-a arătat pe care. Oricum, de pe acum îți mulțumesc pentru că ai venit la microfon. Cu mare plăcere, că n-am timp. A doua și timp. Deci consideră-te invitat permanent la acest microfon. Dacă ai ocazia să vii la Pecica, te aștept direct la microfon, fără alte, ai și aici condiții ca să ca să-ți faci treaba. Da. Da, nimic, nu. Nu-i cazul. Nu se pun dacă trebuie probleme de acest sens. Va fi out pentru Progresul Pecica. Capătă, să vedem, reușește capătă, Bozian. Iată, final în 5 aici la Pecica, capătă, șut! Și gol! Gol, capătă, 2-0, Progresul Pecica în prelungiri, meritat. Capătă în minutul 90+1, nu cred că se mai pune problema învingătoarei. 2-0 pentru Progresul Pecica. La capătul unei partide frumoase, cum de mult n-am mai văzut aici pe stadion, 2-0, iată capătă și iată dublă schimbare la Progresul Pecica, triplă schimbare,
Mihai Petcuț trimite pe teren pe numărul 18 Câmpan, numărul 22 Șerengău și cu numărul 13 Gomboș. Iese, capătă Stanciu și Morar. Stanciu și Morar, da. Șerengău și Gomboș, Șerengău și Câmpan. Câmpan. Cum am spus, dragi prieteni, vă invit să rămâneți cu noi. O să merg la marginea terenului pentru declarații. Și o ocazie pentru Lipova, numărul 11 Filimon a tras pe lângă poartă. 2-0 pentru Buresul Plăcea, iată, capătă, reușește până la urmă să înscrie după ocaziile care le-a avut. Și va fi out pentru, nu, fault, a dictat fault pentru Lipova Sali. Resping de acolo bine Peșcani. O centrare mult peste poarta lui Roșca. Totuși, chiar putem să-l considerăm omul meciului. Acum e clar. Și așteptăm să vedem câte... Că a închis poarta și a avut intervenții chiar foarte bune. Așteptăm să vedem cât mai prelungește 4 meciul. 4 minute am înțeles că a arătat. 4 minute. N-am observat. Și expirat. Iată-l pe Arsene, pasă foarte bună acolo. Să vedem, iată-l. Câmpan e la minge. Câmpan nu a fost, acolo nu se dă foul pentru așa ceva, trebuie să se ridice. Și final de match, doamnelor și domnilor, merg la marginea terenului. Mulțumesc, Călin, mulțumesc Marin. Rămâneți acum cu noi, imediat declarațiile în direct.
Da, l-avem pe Bogdan Bozian. Iată, 3 puncte meritate după un 2-0. Poate multă lume nu s-a aștepta. Da, după cum am spus și înainte de meci, aștept să avem progres de la meci la meci. Aștept să facem puncte. Băieții prind încredere, sunt copii foarte talentați, provin de la o academie bună, de la UTA, se vede că se lucrează bine acolo și uite că reușim să ne luăm de la egal egal cu echipele mai bine cotate decât noi, cel puțin pe hârtie, și să facem puncte. E doar începutul pentru noi, vrem să continuăm tot așa. Am suferit în repriza a doua, am avut câteva șanse să închidem jocul, e adevărat că puteau să ne și egaleze, dar până la urmă eu cred că am obținut o victorie muncită și cred că și meritată la 2-0. Nu am reușit să fructificăm ocaziile care le-am avut și până la urmă ăsta e fotbalul, se joacă pe goluri. Vă așteaptă un nou derby cu Ineu. Da, Mihai a fost ieri să-i vadă, o echipă foarte periculoasă care stă foarte bine în teren și joacă destul de bine cartea contra-atacului în deplasare, însă încercăm să luăm meciul cu Reșița, să-l mai vedem o dată și să vedem unde putem să-i surprindem și să mergem pe aceeași linie ascendentă. Mulțumesc și succes! Mulțumesc! O să-l avem acum la microfon pe Adrian Abrudean, antrenorul Lipovei. Avem acum la microfon. Ce puteți spune după acest meci? Da, trist, pentru că ne doream să câștigăm. Asta ne-am dorit. Fotbalul într-adevăr se joacă pe goluri, nu pe ocazii. Degeaba am controlat jocul, degeaba în marea majoritatea timpului am avut posesie. Dacă n-am reușit să fim mai eficienți, pentru că situații de a marca am avut destul de multe pentru un joc, în compania unei echipe muncitoare, unei echipe bune, dar atâta timp cât nu marcăm, este foarte greu să, nu ai cum practic să câștigi. Am avut situații clare. Ați avut foarte multe ocazii. Foarte multe ocazii și au ratat jucători cu mare experiență. Din păcate, asta s-a întâmplat astăzi. Era greu pentru că am avut, în momentul când am fost conduși deja cu 1-0, total contrar cursului jocului, am fost expuși în anumite momente, cum era normal, dar din păcate nu am reușit să înscriem. Atâta timp cât am ratat, adversarul a prins încredere, timpul a trecut și pe final am primit și golul al doilea pe o neatenție și s-a terminat totul. Asta s-a întâmplat astăzi, trebuie să fim mult mai modești, trebuie să muncim foarte mult și trebuie să fim mult mai pragmatici. Dacă nu o să fim așa și ne vom juca cu ocaziile, vom fi foarte, foarte neatenți, ca să zic așa, sau superficial în anumite momente cheie ale jocului, nu putem emite pretenții. Sper să fie un accident și să ne coboare cu picioarele pe pământ, pentru că avem nevoie de mult pragmatism pentru a câștiga jocurile următoare. Vorbind de jocurile următoare, chiar meciul următor întâlniți fosta dumneavoastră echipă acolo unde ați reușit niște rezultate foarte bune. Cum vedeți acest joc chiar împotriva foștilor dumneavoastră elevi, mare parte? Da, până la acel joc mai avem un joc foarte greu marți contra Gloriei Buzău în Cupa României. Deci cu atât mai mult nu ne va fi ușor să jucăm două jocuri în decurs de 4 zile. Două jocuri foarte dificile ambele. Sper să ne refacem mental în primul rând, să ne refacem și energiile pierdute astăzi. Și bineînțeles că vom încerca să scoatem maximul din cele două partide. Le vom lua treptat. Primul meci ne interesează este cel din Cupa de Marți, în care vrem să facem o figură frumoasă. Iar vineri, bineînțeles că trebuie să câștigăm jocul de acasă cu Chișinău Criș. Vă mulțumim și mult succes! Mulțumesc! Dragi prieteni, aceasta a fost transmisia noastră de la Stadionul Progresul. Vă mulțumesc pentru atenție. Fiți alături de noi sâmbătă viitoare. Vom transmite în direct și jocul cu ACB Ineu de aici la Pecica. Să aveți o seară frumoasă și weekend plăcut în continuare. La revedere!